cu 30 de ani înapoi cântam pe la nunță la plisoții de Palazul Mare și un nuntă mult mare. Să nu 4 nopți și 5 zile. Toți înțea țuă ajunsem la un lale de nostru Neli Șola. Nenele vă năchirnisește ceva. A, vă dau ună chilchiță de răchie. Și ne-a dus ună cană, ia ca și hâtă. În plină cu răchie, aonea noi mutăm urechile. Hai pe casă, să ne lănăm pe casă. Eu ne lănăm pe casă, crâț, cernici le strângea. Eu ca să-i dar inate din zeană și mintic siche, orhi să-i cântul. La lișola ți-țadră, e cigla tu te frânge. El că nu-i neghine, amade, nu putea să cărtească pe noi. Oamenii cu minte și țât. Și el din ghios. Ola-i Hristahie, ahma, cigla sfrânge, tabla zbor. No
Și ora nici două zboară, îndreapte toate armăii ce-ți duc muscopole, va să adună cu alți armâni de toată lumea. Ziceam, de armânii îți duc mai mulți decât de iuții două.